Socrii mei coreeni și familia mea s-au cunoscut cu o zi înainte de nuntă, iar întâlnirea nu a fost chiar cum ne așteptam. Poate credeți că două culturi atât de diferite s-au ciocnit și a fost ciudat și incomod, dar adevăratul motiv pentru care a fost un mic fiasco e că am întârziat la cină, cam o oră. Cu câteva minute înainte să plecăm, a început o ploaie torențială. Nu aveam umbrele la Airbnb și nu puteam ieși spre stația de bus. Și ca bonus, timp de jumătate de oră, nu am găsit niciun taxi. Într-o zonă aproape de centrul vechi, aglomerată în weekend și cu ploaie neașteptată, am fost pur și simplu ghinioniști. Și socrii, venind din alt oraș, au întârziat puțin, dar tot ne-a așteptat ceva timp. Dar hai să lăsăm amintirile neplăcute la o parte. Întâlnirea a fost de fapt emoționantă și ne-am dat seama imediat cât de mult s-au plăcut reciproc. S-au făcut schimburi de cadouri, s-a discutat sufletește cu ajutorul unui traducător portabil și am mâncat boierește. Familia mea a rămas desigur șocată de câte feluri de mâncare și gusturi nouă au descoperit. O experiență de neuitat. Din păcate, am avut timp limitat și am fi vrut să stăm mai mult împreună. Dar toți aveau nevoie de odihnă, mai ales eu și soțul, pentru că a doua zi era nunta. Da, am petrecut puțin timp împreună, dar asta a devenit un motiv perfect să ne revedem curând. Data viitoare, socrii vin în Moldova și o să iasă un content tare fain. Dacă ești curios despre viața mea în Coreea, urmărește-mă pentru mai multe lucruri interesante.